Sunteți pe București FM la emisiunea Femei Umăr la Umăr și începem cu rubrica De vorbă la o cană cu ceai. În această seară o avem invitată în studio pe Laura Bărbulescu. Bun venit! Mulțumesc, bine v-am găsit, bună seara! Ne bucurăm tare mult, Laura, că ești alături de noi, mai ales în perioada asta a sărbătorilor, pentru că avem nevoie de lucruri care ne ajută și ne face să fim mai atenți la noi. Și tu asta faci, de fapt. Da, într-adevăr, această perioadă îmi place foarte mult pentru că este cu adevărat o perioadă magică și avem nevoie de puțină magie în viața noastră, nu? Cu siguranță. Valeria, știi, uite să spun câteva cuvinte așa, ca o mică prezentare pentru ascultătoarele noastre. Laura și-a dat seama că nu a primit nicio educație concretă, ceva care să o învețe cum să-și trăiască viața așa cum vrea ea. Și-a dat seama când se uita la ce trăiește, la cunoscuții ei și simțea din toată inima că viața trebuie să fie mai mult de atât. Că nu suntem făcuți doar să ne zbatem, să trăim în stres și să fim satisfăcuți când, ocazional, bifăm câte ceva. Și-a dorit mai mult pentru ea. Visul ei a devenit realitate și se bucură de el în fiecare zi. Și la ea au fost zile cu ploaie, greutăți și momente dificile, dar a găsit calea prin care nu s-a îndepărtat de la dorința ei inițială, să-și trăiască viața cum vrea. Ce frumos ai spus, dragă Laura, ne bucurăm tare mult pentru toate aceste lucruri pe care să știi că le-am găsit, cred că scrise chiar de tine, în povestea ta. Da, într-adevăr, este vorba de prima mea carte pe care ați prezentat-o și voi trăiește-ți viața cum vrei tu. A fost primul pas pe care l-am făcut în a da lumii înapoi ceva care contează, care să-i ajute, să-i ghideze sau poate să-i scoată puțin din tristețe. Foarte frumos spus, Laura, și în afară de faptul că ești autor, practici și terapii energetice, așa cum am spus în prezentare. Aș dori să detaliez puțin care sunt acestea și care sunt beneficiile. Sigur, am ajuns la aceste terapii energetice pentru că, deși am lansat cartea și am pornit de undeva, parcă tot, nu știu, lipsea nu era, ceva. Exact, lipsea ceva, nu puteam să dau pe cât de mult aveam în suflet. Dar, bineînțeles că nu a venit chiar frumos acest drum, ci cu o boală autoimună care m-a pus oarecum la pământ psihic, fizic, în toate felurile și căutând o cale pe lângă cea medicală care nu a dat niciun rezultat, am ajuns la aceste terapii energetice. Mai întâi eu ca pacient, să zicem așa, iar ulterior văzând cât de multe beneficii a avut asupra mea, adică în câteva ședințe am scăpat de dureri, de oboseală cronică, mă simțeam într-adevăr din nou bine în corpul meu. Am vrut din nou să fac și eu asta, să pot să aduc și eu bucuria și ușurința asta în viețile oamenilor și atunci am luat cursuri, am început cu bars, apoi cu procese de corp, Akashic Records. Practic, sunt foarte multe terapii energetice pe piața din ziua de astăzi, însă este important să găsești tu și fiecare dintre voi, în primul rând, terapia cu care rezonezi și, în al doilea rând, și practicantul cu care rezonezi, pentru că, până la urmă, suntem oameni și trăim prin conexiune. Da, cu siguranță. Mă bucur tare mult că, uite, Valeria, reușim să aducem aici, în spațiul nostru, Femei Umăr la Umăr, exemple de se poate, de m-am ridicat, de femei, oameni de la care avem ce învăța. Femei puternice. Femei puternice, cu siguranță. Mi-ai spus că ai studiat de-a lungul timpului toate aceste terapii. Ce le face diferite și dacă ne poți spune câteva cuvinte despre ele? Sigur. Nu cunosc toate terapiile care există în momentul de față, însă diferența cred că o face deschiderea pe care oamenii o au când vin la ele și faptul că aleg această schimbare și aleg un instrument pe care să-l ducă și mai departe, nu doar să vină la o sesiune și apoi să se întoarcă înapoi acasă la gândurile negative și la, nu știu, activitățile care poate nu îi ajută să evolueze, ci pur și simplu să-și ia și niște instrumente pe care să le folosească zi de zi în viața lor, ca să poată ajunge acolo unde își doresc ei. Ce beneficii aduc asupra oamenilor? În primul rând, lucrează foarte mult pe eliberarea minții, pe a pune a apăsa puțin butonul de pauză, ca să mai și respirăm între 7.000 de lucruri cât avem de făcut într-o zi. Cred că toți avem nevoie de pauză. Da. Exact.
Și apoi, având această pauză mentală, putem să vedem mai clar ceea ce avem de făcut, ceea ce ne dorim, să luăm decizii mult mai ușor, să facem alegeri pe care poate până atunci nu le-am văzut pentru că am avut mult prea multe obstacole în cale. Da. Să mergem puțin și spre partea de lucrare și curățare a karmelor, poate cu familia, cu anumite persoane din viața noastră, dureri pe care le-am blocat în corpul nostru și care s-au transformat în boli. Beneficiile sunt nenumărate, dar cred că pe ce aș miza cel mai mult și ce am observat că se ia cel mai ușor acasă, să zicem așa, este pacea și relaxarea. Ce frumos. Care e cea mai importantă la urma urmei. Da. Dar știi, acum, ascultându-te pe tine, îmi dau seama că puterea este în noi. Noi nu ne vedem așa. Exact. Eu, de fapt, sunt doar un facilitator pentru ca voi să puteți schimba și să accesați ceea ce e în interiorul vostru. Ce frumos! Mi se pare... Și cum ai ajuns ai scris o carte, chiar 2, din câte știu eu? Spune-ne așa... De exemplu asta, titlul ăsta, de unde trăiește-ți viața cum vrei tu? De unde ți-a venit? Oarecum în familie, deși am avut și am în continuare niște părinți foarte iubitori și care m-au susținut oarecum, la un moment dat au fost așa, nu, trebuie să mergi un pic pe calea asta, că să faci școală, să... Adică ai simțit că un pic de ai fost presiune și impuse anumite direcții? Exact. N-a fost cu răutate și știu asta, însă eu am simțit-o așa un pic în cârca mea pusă și atunci, nu știu, cred că a fost poate o frustrare vărsată în acea carte. A pornit și de la prima mea relație, care a fost o relație foarte toxică. Deci din experiențe. Exact. Din experiența proprie. Din experiențe trăite, exact. Și simțite până în adâncul sufletului. Iar cea de-a doua carte pe care am început-o în 2018, dar abia anul trecut am început de fapt, am continuat la ea. Și ai lansat-o de curând? Anul ăsta s-a finalizat chiar acum nici o lună de zile. Felicitări! Cum se numește? Se numește Oameni și măști. Ce și frumos, este despre adevărata iubire, despre iubirea de sine, despre relații. Se pare că mai aveam de trăit niște experiențe ca să pot să finalizez această poveste. Da, frumos. Spune-mi, crezi că temerile, fricile sunt o barieră în calea fericirii noastre? Cu siguranță sunt niște limitări și ne blochează din a face mai mult, din a fi mai mult, din a fi mai prezenți cu noi, din a ne iubi așa cum suntem, că de fapt nu este despre a ne repara, ci despre a descoperi ce avem în adâncul sufletului și am ascuns acolo bine de tot. Care ar fi pentru tine definiția fericirii? Cred că e ceva ce întreabă toată lumea, dar oare fericirea e cu adevărat definită sau poate fi doar simțită și trăită? Ce înseamnă pentru tine? Nu este ceva, ci este starea în care te afli. Să te trezești dimineața cu zâmbetul pe buze, să zici, băi, ce mișto, e o nouă zi. Chiar abia aștept să fac ce am pe listă, să creez alte lucruri, să mă văd cu prietenii, să-mi văd familia, să-mi îmbrățișez copilul, să mă duc să mă plimb de nebună prin oraș. Habar n-am. Da, frumos. Da, cred că trebuie să ne găsim astfel de momente în viață. Trebuie să ne bucurăm de fiecare clipă pentru că, de fapt, pentru asta suntem aici, nu? Așa e. Ăsta e motivul pentru care suntem aici, nu? Pentru că suntem aproape de finalul anului 2025 și sunt sigură că și ascultătoarele noastre vor să facă schimbări în viață. Ce le sfătuiești sau ce le recomanzi? În perioada asta mie îmi place foarte mult să-mi fac liste. Cu dorințe. Dorințe care între timp s-au cam transformat mai mult în întrebări, în a deschide noi posibilități. Între Crăciun și Revelion îmi aleg eu așa, nu știu, n-am o zi anume în care fac asta și îmi pun pe listă și mulțumesc anului trecut pentru tot ce mi-a adus. Poate mai adaug ceva în plus față de ce am pus pe listă la începutul anului, ceea ce mă bucură enorm de tare. Da. Cum ar fi această nouă carte, că nu era pe listă la începutul anului. Uite. Și îmi fac noul plan, să zicem așa, pentru anul 2026 în cazul de față. Ai fost vreodată dezamăgită dacă ai spus că faci această listă cam în fiecare an? Ai avut lucruri pe care nu le-ai bifat și ți-ai promis că o să fie? Sau te-ai răzgândit asupra unora? Și asta. Am avut lucruri pe care nu le-am bifat și le-am mutat pe următorul an, dar n-a fost neapărat cu dezamăgire, ci poate mai degrabă cu înțelepciune, exact, cu conștientizare. Și cu conștientizarea că n-au fost pentru atunci, sunt pentru mai târziu. Iar cu
a adăuga lucruri. În plus, asta m-a bucurat și mai tare decât faptul că n-am bifat alte lucruri. Foarte frumos. Moș Crăciun este darnic cu tine de obicei? A fost și anul ăsta? Anul ăsta încă nu știu, aștept să văd cu Mai sunt nerăbdare. câteva zile. Să știi că eu am primit cadouri de înainte de Ești Moș Crăciun, norocoasă. Însă de Moș a venit mai obicei, da, repede. este foarte darnic. Dar ce ți-ai dori așa, o dorință, nu știu, ascunsă în adâncul sufletului? Anul ăsta trebuie să vă mărturisesc că moșul a venit de mult. De fapt și de drept. Vezi? Pentru că acel ceva ce-l mutam pe o listă de vreo 2-3 ani încoace, de pe o listă pe alta în fiecare an, era o vacanță la Viena de Crăciun. Oh, frumos. În 2 zile plec. Foarte frumos. Foarte Deci o să frumos. te prinde sărbătorile acolo. Foarte Într-adevăr. frumos, sărbători frumoase să ai. Ne bucurăm tare mult pentru prezența în emisiune și pentru toate lucrurile astea frumoase și bune pe care le-ai împărtășit astăzi și te mai așteptăm. Și care le-am învățat și noi, nu, Luiza? Sigur, da, așa Și o să este. le aplicăm? Da, sărbători frumoase Mulțumim. să ai și să te distrezi la Viena, să ne pui poze pe social media, Da. să vedem cum a fost. Cu siguranță vă mulțumesc și eu că m-ați invitat și vă urez sărbători fericite și vouă și ascultătorilor voștri. Și mi-aș dori să rămâneți cu noi posibilități pentru anul viitor și să vă apreciați mai mult, să fiți recunoscători mai mult pentru fiecare lucru pe care îl faceți, oricât de mic vi s-ar părea. Așa o să Mulțumesc, facem, mulțumim tare mult și, Mulțumim. dragi ascultătoare, așteptăm și de la voi pe social media să ne scrieți acolo lista dumneavoastră de dorințe pentru 2026, să știm acolo, ținem cont să se împlinească. Mulțumim tare mult! Mulțumim. Suntem la București FM, la emisiunea Femei Umăr la Umăr.